Toate tradițiile astea, separate de geografie, de cultură, de limbaj, de epocă istorică, ajung la aceeași concluzie fundamentală. Iubirea nu e un sentiment pe care îl ai uneori, e substanța din care ești făcut permanent. N-ai cum să o câștigi, n-ai cum să o pierzi, pentru că e ceea ce ești sub toate straturile de frică, de condiționări, de traume, de povești și identități false. Gândește la asta. Dacă ar exista o conștiință absolută, singulară, infinită, fără nimic și nimeni în afara ei, ce ar putea să facă? Pentru că n-are cui să-i vorbească, e singură, nu are nimic de cucerit pentru că totul deja îi ia, nu are nimic de obținut pentru că deja conține tot în sine, nu are nimic de dovedit pentru că nu există un altul în fața căruia să demonstreze ceva. Singura acțiune posibilă în contextul ăsta e creația din iubire pură. Dorința de a se experimenta pe sine din cât mai multe unghiuri, de a se cunoaște pe sine prin infinite forme, culori, experiențe și perspective. Și chit că eu am în repertoriu gluma asta des, cum că bossul ne-a făcut la plictiseală, dar nu-i chiar așa. Nu-i din plictiseală și nici din lipsă, ca și cum Dumnezeu ar fi incomplet fără creație, ci din supraabundență a ființei care nu poate să nu se reverse pe sine în manifestare. Ei, ca un izvor care nu poate să nu curgă, ca soarele care nu poate să nu lumineze. Tu ești unul dintre unghiurile astea de experimentare. Eu sunt altul. Masa asta e altul. Scaunul e altul. Oceanul care curge, stelele care ard la ani lumină distanță, toate sunt expresii ale aceleiași conștiințe primare care se joacă de avați ascunselea cu sine însăși. Și jocul constă în